domnului Olar, ați observat că la nivel național sunt doar 4 proiecte finanțate pe apelul de propuneri de proiecte numărul 1. Noi inițial intenționam să depunem un proiect pe apelul de propuneri numărul 3, pentru că avem acel subiect sensibil în Bihor, cu lacul Peța. Vreau să încercăm o reconstrucție a lacului Peța. Însă, cum spunea și domnul vicepreședinte, problema finanțării la Consiliul Județean Bihor ne-a împiedicat la acel moment să depunem proiectul pe apelul numărul 3. Concret, la depunere aveam nevoie de un studiu de fezabilitate, pentru că problema este foarte complicată la Cupeța. Un astfel de studiu de fezabilitate ne costa undeva la 25.000 de euro, bani pe care Consiliul Județean Bihor în acel moment nu-i avea. Și atunci am decis să facem studiile de fezabilitate pentru a depune pe următoarele apeluri de propuneri de proiecte, proiectul pentru refacerea efectivă a biodiversității. Și acum să vă prezint acest proiect. Beneficiarul este Consiliul Județean Bihor. Valoarea totală a proiectului este 1.659.020 de lei, respectiv aproape 376.000 de euro. Consiliul Județean Bihor nu are cotă de cofinanțare, iar perioada de implementare a proiectului este mai 2015-aprilie 2016, contractul de finanțare cu Ministerul Mediului fiind semnat în 19 mai 2015. Proiectul este finanțat prin mecanismul financiar al spațiului economic european, prin programul RO02 Biodiversitate și Servicii ale ecosistemelor și acest apel de propunere de proiecte numărul 1, studii și formare privind contribuția ecosistemelor naturale la principalele sectoare economice. Activitățile proiectului sunt managementul de proiect, conferința de lansare pe care o desfășurăm astăzi, realizarea procedurilor de achiziții publice, realizarea achizițiilor de echipamente și softuri necesare derulării proiectului, realizarea unui site web al proiectului și principala activitate este acel studiu privind valoarea economică a arilor protejate și a siturilor Natura 2000 cuprinse în proiect, care va cuprinde în anexe și acele studii de fezabilitate de care vă spuneam. Mai avem apoi 3 workshop-uri, 2 oarecum specializate, una pe problemele efective ale arilor protejate, iar celălalt workshop pe valoarea economică, urmând ca în al 3-lea workshop, specialiștii care participă la primele 2 să pună cap la cap concluziile și să reiasă care ar fi impactul acestor arii protejate asupra sectoarelor economice. De asemenea, dorim să desfășurăm și o campanie de informare, pentru că foarte multă lume care trăiește, lucrează în siturile Natura 2000, au impresia că aceste situri